Dragii mei, o să vă vorbesc astăzi despre sufletele pereche. Am citit de curând o poveste. O poveste care m-a impresionat. O poveste frumoasă despre facerea lumii și despre facerea omului. Și că la început, Dumnezeu ar fi făcut omul, oamenii, lumea, plină de oameni cu patru mâini, cu patru picioare și cu două capete. Se spune că atât de frumoasă ar fi fost lumea cu acești oameni. Se spune că atât de desăvârșit și de frumos ar fi fost acest om, încât Satana, supărată, invidioasă, într-o noapte ar fi urzit un plan ca toți oamenii să fie rupți în două. Și iată, planul a fost dus la bun sfârșit și de atunci oamenii nu mai sunt cu patru mâini, patru picioare și două capete, ci așa cum ne știm. Dar, de atunci și până în prezent, mereu s-au găsit idealiști, oameni cu dragoste pentru desăvârșire, cu dragoste de Dumnezeu, care să-și dorească a recrea omul perfect, creația primordială a lui Dumnezeu. Și iată așa, putem vedea, pe aici, pe acolo, cât un om rătăcit prin viață căutându-și sufletul pereche. Să vă spun drept, mă număr printre ei. De când mă știu, îmi caut sufletul pereche. De ce îmi caut sufletul pereche? Pentru că îmi doresc să fiu frumos, pentru că îmi doresc să fiu puternic, pentru că vreau să fiu desăvârșit. Pentru că atunci când ai alături de tine sufletul pereche, atunci ești de două ori mai puternic, de două ori mai frumos, de două ori mai deștept. Atunci ai de două ori mai mare încredere în tine. Atunci simți că în fiecare împrejurare a vieții nu mai ești singur. Pentru că da, dragii mei, trăim o dramă. Ne naștem singuri, trăim singuri și murim singuri. E un ideal pe care am încercat să-l ating, acesta de a-mi găsi sufletul pereche. Nu am vârsta senectuții la care să pot spune că le-am învățat pe toate, că le știu pe toate, dar am descoperit ceva. Am de făcut această descoperire lucrând în grădina mea, grădinărind la lalele. Am aflat că poți obține cele mai desăvârșite lalele, realizând niște hibrizi, luând o jumătate de bulb de un fel de lalea și o jumătate de bulb de altă lalea. Tai câte un bulb în două și împreunezi jumătățile. Problema este că în acest fel poți obține un hibrid deosebit. Poți obține o floare nemai întâlnită. Dar procentul de succes este minim. De ce? Pentru a putea realiza această îmbinare perfectă care să dea naștere unei minuni, e nevoie ca cele două jumătăți să se potrivească perfect. Trebuie să fie de aceeași dimensiune, de aceeași formă. Trebuie să aibă o compatibilitate internă, structurală, deosebită. Se întâmplă odată la 100, 1000 de încercări să reușești. Și atunci se întâmplă o minune. Așa și la noi, la oameni. Se întâmplă câteodată, foarte rar, ca o jumătate să-și regăsească jumătatea pierdută și împreună să creeze o minune. Vă doresc să realizați și voi această minune.